Primăvara sosea și afirma viața. Un nou ciclu a fost lansat. Pământul era obosit de cenușă și de mocirlă. Era timpul să încântăm întreaga lume cu culori strălucitoare și cu lumina care curgea din cer. Irina mergea pe bulevard și pur și simplu se bucura de dimineața însorită de primăvară, de viață, de vara care se apropia, de frunzele verzi tremurătoare. A fost mult în viața ei, atât dureros, cât și bun. Loviturile sorții, primite de ea în mod regulat, îi smulgeau pământul de sub picioare, dar ea se ridica din nou și mergea mai departe. Numai viteza și direcția mișcării se schimbau treptat. În tinerețe, dorința ei era să se căsătorească din dragoste mare odată pentru totdeauna. În ciuda tinereții sale, era deja atunci dispusă să se împace cu soacra și cu necesitatea de a-și accepta soțul. În sens general, să sacrifice ceva pentru pacea și fericirea în familie. Despre ambițiile sale nu era deloc vorba. Era de acord să se supună unui bărbat puternic și inteligent. Și, se părea, așa a fost. Era foarte tânără, iar el era student în anul 3, învățau la aceeași catedră de istoria artei. Își construiau viața de familie studențească, se iubeau, împreună își aduceau apă. Se împrieteniseră și în grupuri zgomotoase, mergeau în excursii, în drumeții. Atunci ea credea că nu poate fi altfel. Emoțiile strălucitoare și tumultoase îi găseau, vărsând totul din ei. Tinerii se certau și se împăcau, și erau fericiți. Părea că asta va dura pentru totdeauna. Dar această dragoste a fost suficientă doar pentru 3 ani. Ambițiile exagerate ale soțului au diminuat sentimentele Irinei până la indiferență. El, în vreun moment, înțelegând că soția sa reușește, învață în ultimul an și deja lucrează, în timp ce el doar își construiește proiecte, fără a ieși din studenție, a început să se tensioneze și să se certe. Igor căuta opțiuni pentru a rămâne în doctorat. Și a reușit, dar nu găsea o temă demnă pentru disertație. Uneori alegea cultura antică și influența acesteia asupra dezvoltării ulterioare a artei, alteori se lăsa prins de amestecuri noi, moderne și uneori neclare de curente, se zbătea și considera că acestea sunt chinuri creative. În timp ce Irina pur și simplu lucra, ocupându-se în paralel de un subiect interesant pentru ea, pictura din perioada URSS și influența sa asupra culturii mondiale. Da, a fost o ambiție mare, lucra zile întregi, cât de multe materiale a adunat, cât de multe expoziții muzeale a studiat, iar documentele despre istoria creării unei anumite picturi, biografiile artiștilor. Da, este un subiect imens, iar Irina îl studia cu plăcere și crea material pentru disertație. Atunci acestea erau primele ei pași către el. Se pare că acest lucru îl irita pe Igor și el a început să se distanțeze. Soția, în opinia lui, în loc să se îngrijoreze de el și să-l ajute în chinurile și căutările sale creative, se ocupa serios de cariera sa și de activitatea sa preferată. Igor nu lua în considerare un lucru, anume Irina era susținătorul familiei. Soțul s-a schimbat mult. Apoi a avut propria companie. Acolo, unde tinerele fete de la catedră îl consolau că soția este o persoană rece și nu se gândește la soțul său genial. Irinei la început nu era clar ce a găsit soțul acolo. Dar mai târziu a devenit clar. El acolo primea atenția pe care, după cum îi se părea, nu o avea. Dar Irina nu s-a descurajat și a crezut că această fază va trece repede. Când Igor va avea o temă și va începe să o dezvolte, totul se va aranja. Munca îl va absorbi, iar aceste grupuri stupide se vor îndepărta de la sine. Dar, din păcate, nici tema nu a salvat. Și neînțelegerile au început să se agraveze, de parcă soțul ar fi fost gelos pe calmul și succesul soției. Ea deja publica articole, atât în periodice, cât și pe internet. Așa că totul a intrat în declin, iar scandalurile și certurile au devenit rapid o parte integrantă a vieții lor de familie. Au mai trăit împreună încă 2 ani după facultate, dar deja într-un alt statut, ca 2 oameni singuri sub aceeași acoperiș. Atunci Irina a înțeles că totul s-a terminat. Nu a înțeles imediat de ce a devenit indiferentă față de soț. Dar mai târziu, ocupându-se cu psihologia relațiilor, a calculat că suprafața traumatizată se transformă treptat în calus, aspră și indelebilă. Așa că dragostea Irinei, din cauza iritanților permanenți, s-a micșorat și s-a uscat complet. Dar chiar și atunci, munca pe contract în domeniul vecin era o opțiune bună pentru a trăi în tăcere, pentru a fi singură cu gândurile sale. În acest timp, soțul a reușit să o înșele, iar întrebarea despre divorț a apărut și a fost rezolvată foarte repede.
A doua căsătorie a fost complet diferită. Mihail, desigur, era o persoană complet diferită. Era cu 15 ani mai mare decât Irina și părea că respectabilitatea și experiența lui vor rezolva multe în relațiile lor. De data aceasta, desigur, nu s-a aruncat în sentimente, ca într-o adâncime cu capul, și avea experiență și înțelegerea a ceea ce își dorea. Mihail a curtat-o destul de mult, abia apoi a decis să se apropie și mai târziu a decis că poate să se căsătorească. Aici erau relații mai puternice, bazate pe înțelegere reciprocă, iar pasiunea uneori flăcără în invidia tuturor. Buchete, restaurante, stațiuni. Dar și această căsătorie nu a rezistat. Boala soțului, bruscă, cum îi se părea Irinei, de fapt era o veche și periculoasă afecțiune, despre care el nu a vorbit niciodată soției. Și a avut loc despărțirea, aceea care s-a transformat în pierdere. A fost foarte amar. Irina s-a supărat pe soț că a lăsat-o, nu i-a dat o șansă să se salveze. Adică, el nu s-a gândit la ea când a ascuns, a lăsat totul să decurgă de la sine. A pierde o persoană iubită a fost foarte greu. Aveau multe de făcut și mergeau spre aceste planuri, iar acum totul s-a destrămat, ca o trestie în vânt, și nu au avut copii. Dacă ar fi știut despre boala soțului, ar fi grăbit aceste planuri. Irina a suferit această situație și pierderea persoanei iubite mult timp și cu durere, dar a găsit în sine forțele și s-a ridicat din nou. Acum, având o experiență bogată, cu o dorință fermă de a se căsători, totul era încheiat. Nu voia pe oricine, iar dragostea, ea este atât de efemeră și, se pare, ca un copil al brizei de dimineață, se dizolvă treptat în căldura vieții de la soarele de amiază. Nu erau candidați demni în jur, nu intenționa să-i caute și trăia după principiul, bine formulat în psihologie, unde va ieși barca sau unde o va duce curentul. Este o practică bună, când obiectivele nu sunt clare și este nevoie de timp pentru a prigi în jur și a decide încotro să meargă mai departe. Așa că plutea. Uneori barca era dusă pe prag și atunci viața se transforma într-o luptă. Așa a fost cu numirea ei în funcția de expert în artă la Muzeul de Artă de Stat din Nizhny Novgorod. Acolo erau atât de multe comori ale culturii, spiritualității și istoriei țării, căci a fost creat cu mai bine de 125 de ani în urmă. Trebuia să apere exponatele în sensul propriu al cuvântului. Conducerea anterioară încerca să îngrămădească clasici în depozite sau în alte muzee, iar la ei se expună modernul și postmodernul. Și oamenilor nu le plăcea asta. Așa că se luptau cu colegii pentru a readuce muzeului gloria de odinioară și meritele sale istorice. De asemenea, disertația ei nu a fost ușor de susținut. Tema a fost împinsă, spunând că nu este relevantă. I-au propus să scrie despre Andy Warhol. O mare personalitate, spun ei, și relevantă. Dar Irina, educată în adevărata creație, și-a susținut punctul de vedere și, în cele din urmă, i-au permis tema. Așa a trecut viața ei în luptă și bucurie pentru munca pe care o desfășura. Poziția actuală o mulțumea pe deplin. O muncă bună, în principal, iubită, un nume în mediul de experți, o viață măsurată, muncă și odihnă. Bărbații erau și ei, dar acum ea era stăpâna situației și putea decide dacă îi sunt necesare romanele ușoare și a ajuns la concluzia că nu sunt necesare. O vreme chiar a avut o legătură de lungă durată, dar nu s-a căsătorit cu acel bărbat. Îi dorea din nou libertatea, iar acel pretendent nu era deloc eroul romanului ei. Dar era un factor care totuși umbrește o astfel de viață, își dorea foarte mult maternitatea. În visele și rarele sale vise strălucitoare, se vedea alături de copii și uneori înțelegea că, poate, aceștia sunt copiii ei, cei care vor să vină în această lume cu ea. Dar iată că a ajuns la muncă cu o stare bună și așteptări plăcute. Dimineața se respire bucuria primăverii în orașul său iubit. Ce altceva poate să o pună pe o notă bună? Iar plimbarea invariabilă pe jos prin orașul său iubit, pe malul apei înainte de muncă, îi oferea un impuls pentru întreaga zi. La muzeu, ca de obicei în acest timp, era liniște și răcoare. Excursiile vor începe mai târziu, iar acum trebuie să meargă în biroul ei și să verifice poșta. Există o lucrare de cercetare. În visele ei a fost întotdeauna să găsească ceva antic și valoros. Nu valoros material, ci spiritual. Este întotdeauna atât de interesant să descoperi manuscrise, scrisori ale unor oameni celebri, ca și cum ar fi pagini noi în biografiile lor, o descoperire pentru o persoană curioasă.
Și Irinei îi plăcea foarte mult că întâlnea expresii sau gânduri foarte apropiate de ea însăși, și atunci părea că acea persoană este apropiată prin secole și ani. Și dacă s-ar fi întâlnit, probabil, ar fi avut despre ce să vorbească. Aceste firicele, care traversează timpul și spațiul, o înveseleau foarte mult și uneori scria notițe și chiar versuri poetice îi veneau. Munca a salvat-o întotdeauna. Aici era o lume diferită. O lume a liniștii, impresiilor și a celor rare descoperiri care răstoarnă concepțiile despre autorii lor. Iată că acum a ajuns în mâini un arhiv vechi al uneia dintre familiile aristocratice ale Imperiului Rus. Aici erau corespondențe și manuscrise ale cuiva. Adevărul este că pe multe documente nu era data semnăturii. Acum trebuie să deușească hârtiile după intuiție. Trebuie să pregătească cele mai interesante și importante pentru expertiză. Pe stăpânul arhivei nu-l interesa timpul în sine, ca și cronologia. Dar opinia despre el și despre viață, anume acesta îl determinau să ia pana și să-și lase gândurile pe hârtie. Aici erau scrisori ale unor oameni celebri, adică corespondență, și chiar niște poezii cu o caligrafie fragmentată și largă pe hârtie îngălbenită. Departamentul a sunat, iar Irina s-a dus la ședința de planificare. Ziua promitea să fie obișnuită. Începând sezonul concediilor, i-au fost atribuite 2 excursii. Și ambele, teme preferate. Prima, arta vizuală, despre care putea vorbi ore întregi. Și a doua, obiectele personale ale cetățenilor cunoscuți ai țării și orașului. Aici erau atât de multe lucruri interesante, iar legătura generațiilor prin atingerea obiectelor. Te gândești. Iată, Gorki a ținut această pană și a scris povestiri minunate, și parcă o parte din talentul său mare te atingea. Ia pe oricine. Aici sunt atât de multe lucruri interesante, schițe ale poeților și scriitorilor, pensule ale artiștilor și culorile lor preferate. Da, pe această temelie, Irina uneori își năștea chiar și versuri pline de romantism. Iar simbolismul acestor obiecte și stilul deschid trăsăturile caracterului posesorilor lor. Atât de multe lucruri interesante aici. Dar restul timpului între excursii se va ocupa de căutările sale. A doua excursie planificată pentru ziua de astăzi a condus-o cu un grup foarte interesant, străini veniți la o conferință lingvistică din diferite țări. Aici erau atât europeni, cât și asiatici. Irinei nu era pentru prima dată să conducă o astfel de excursie în limba engleză. Apropiindu-se de grup, tânăra femeie a observat de la distanță și și-a format o opinie, iar deci și un vector de comunicare cu ei. Toți excursioniștii erau de vârstă medie, între 30 și 45 de ani, deci aveau deja experiență de viață și înțelegerea a ceea ce le interesează. Și dacă au venit aici, înseamnă că sunt vii interesați de artă. Astăzi este a 3-a zi a expoziției tematice. Pictura din perioada URSS sau, mai simplu, realismul socialist. Aici sunt picturi ale unor artiști cunoscuți și mai puțin cunoscuți. De obicei, astfel de excursii se desfășurau interesant, căci cei mai în vârstă își amintesc acele vremuri sovietice, iar cei de vârstă medie văd în picturi istoria țării lor, a bunicilor și bunicilor lor. Dar astăzi este un grup de străini, deci trebuie să abordăm dintr-o altă parte. Sentimentele lor pentru epoca sovietică sunt străine, au nevoie de o imagine fascinantă sau, dimpotrivă, de picturi prea realiste, ca și cum ar fi fotografii din acea vreme, iar accentul va trebui să fie pus pe măiestria și gama momentelor vizuale. Da, psihologia în acest caz ajuta, așa că nu degeaba a studiat la distanță la Facultatea de Psihologie Socială și a obținut o a doua diplomă. Dar trebuie să fii pregătită pentru întrebări, pentru cele neobișnuite. Așa este munca Irinei. Trebuie să te descurci mereu și peste tot. O atenție deosebită a fost atrasă de o pereche de bărbați de înălțime medie, cu vârste între 35 și 40 de ani, îmbrăcați în blugi și pulovere. Ei păreau ca dintr-o imagine sau o fotocronică a vieții cotidiene europene. Acești trecători în agitația zilnică. Din interes, s-au oprit în muzeu, poate pentru a se odihni în răcoare și liniște. Barba unuia era un complement la mustața gărzii celuilalt. Ei discutau în franceză, iar Irina, care învățase limba în școala primară, încerca să înțeleagă despre ce discută. Dar, din păcate, cunoștințele anterioare s-au evaporat, iar fragmentele de fraze se transformau în cuvinte separate, traducerea cărora era lungă, iar asta înseamnă că aceste cuvinte, rupte de context, nu spuneau nimic. Bărbații se uitau în jur și vorbeau destul de emoționat. În timpul excursiei,
Anume acești doi au pus cele mai multe întrebări. Discuția cu excursioniștii se desfășura în engleză, pe care, în mod normal, o stăpâneau toți ghizii, iar astăzi și participanții grupului. Irinei îi plăcea să le răspundă, iar când a auzit o nouă întrebare deja în limba sa maternă, a fost încântată. Spune-mi, a spus, strâmbând cuvintele în stil francez, cel care avea un accent spaniol. De ce numiți aceste picturi stil realism social? Este o invenție a comuniștilor. Irina a zâmbit. Este mai degrabă un ștampilă. Critica întotdeauna are nevoie de ceva pe ce să se sprijine și să găsească vulnerabilitatea operei. Așa că picturile din acea perioadă au fost mai întâi numite pur și simplu comenzi de stat pentru răspândirea ideologiei, iar apoi au început să fie pur și simplu ștampilate pe orice pictură care părea extravagantă sau prea frumoasă. Uneori, poate că a fost o răzbunare pentru favorizarea de către stat a unui artist anume. Dar, uite, toate picturile sunt diferite, realiste și precise. Totuși, noi polemizăm, iar excursioniștii așteaptă. Excursia a continuat, iar la final, drăguțul bărbat cu barbă cu accent francez s-a apropiat și a cerut o discuție ulterioară. După muncă, Pierre, așa s-a prezentat tânărul, o aștepta deja pe Irina la intrare și imediat i-a propus să se plimbe. Zicea că vrea să afle mai multe și să vadă. Irina, înaltă, cu părul roșu aprins, cobora pe scările intrării. Părul ei des și desfăcut flutura în vânt, în timp ce mergea. În general, ce contează? Important era că ardea ca o flacără roșie la soarele apus. Pierre admira această podoabă de foc. Figura ei slabă era îmbrăcată într-un impermeabil alb, care sublinia și mai mult flacăra roșie a părului. Când Irina s-a apropiat, bărbatul a văzut ochii gri verzi cu o privire curioasă. Da, a dat peste un bun ghid, se gândea Pierre, și mai era ceva, o asemănare cu cineva. Cu cine? Încerca să-și amintească tânărul, dar farmecul serii și farmecul fetei îi împiedicau să se concentreze și să înțeleagă întrebarea. Tinerii au plecat să se plimbe pe celebra promenadă de pe Volga. În acest oraș vechi de pe Volga sunt atât de multe atracții. Se spune că a fost o vreme când țarii voiau să mute capitala în acest oraș minunat. Capitala comerțului în trecut, iar acum capitala celor mai frumoase apusuri. Căci aici a fost centrul comerțului între Europa și Asia în vremurile de demult. Aici s-au dezvoltat căile comerciale, iar Volga a fost artera principală care umplea acest comerț cu mărfuri. Iar acum, un oraș modernizat, care respectă tradițiile, poartă cu mândrie titlul de capitală a apusurilor. Conversația cu Irina s-a dovedit a fi Pierre de Ransan dintr-o veche familie, care s-a micșorat și sărăcit de mult timp. Acum doar numele îl deosebea de ceilalți francezi. De fapt, era un detaliu. Străbunica era din Rusia, iar datorită învățăturilor ei, toți din familie, într-un fel sau altul, știau limba rusă. Pe măsură ce discuția lua direcția dorită, Irina s-a uitat cât a putut la interlocutorul său. Un brunet înalt cu ochi albaștri, probabil, străbunica rusă l-a dotat. Bine făcut, zâmbitor, plăcut, pe scurt, un francez plăcut. Pierre a început să pună întrebări, iar discuția a continuat despre artă și așa numitul realism socialist. Știți, acest stil are mulți apărători. Există un vector romantic al acestei arte. Și apoi, înțelegeți, artiștii au pictat diferit. Aceasta este și o posibilă comandă pe teme de muncă și glorificarea marilor evenimente din istoria țării. Desigur, aceasta reflectă propria percepție a artistului, inspirația și talentul său. Și mi se pare că toți criticii erau pur și simplu deranjați de faptul că în picturi sunt fețe fericite. Și tocmai de aceea pictura din perioada sovietică este criticată fără milă, în special de criticii occidentali. Dar, în orice vreme, fericirea există și în orice țară. Acest sentiment nu poate fi privatizat. Dar a fost totuși atât de bine în URSS. Închisoare, Stalin, război. A continuat să întrebe Pierre, repetând stereotipurile. Dar la voi în Franța a fost totul bine mereu? A întrebat Irina, înclinându-și capul și strâmbându-se de razele soarelui. Iată, chiar și în cele mai tulburi și dificile vremuri, oamenii pot fi fericiți. Și în Uniunea Sovietică au trăit bine. Uitați-vă la aceste fețe înduhovite. Poate că nu se poate picta la comandă sau să se reprezinte pentru o pictură. A susținut punctul de vedere tânăra expertă în artă. Pierre încerca să adauge ceva la acest subiect,
dar Irina era atât de elocventă, iar picturile au lăsat o impresie corespunzătoare. Aici, în muzeu, cu explicații bune și cu un număr mare de picturi, a fost mai ușor să înțelege această direcție. Desigur, se vedeau note propagandistice, dar în majoritate acestea erau picturi strălucitoare despre copilărie, muncă și, desigur, despre dragoste și patrie. Treptat, discuția a trecut la frumusețile locale. Promenada de pe Volga, desigur, impresiona, râul era lat, plin de apă, purta valurile sale liniștit și majestuos. Iată celebra confluență. Aici se întâlnește Volga cu apele Achi, ele sunt atât de diferite ca mărime și caracter. M-a impresionat întotdeauna că Volga mamă este întotdeauna atât de calmă, uniformă, iar Achi alergă din depărtare, și prin orașe, și se grăbește, parcă fuge sau caută o altă soartă. Iar aici ajungem Volga și parcă își liniștește temperamentul, povestea Irina despre locurile ei preferate. A crescut departe de aici, în extremul Orient. Tatăl ei, ofițer de carieră, a petrecut toată viața acolo. Marin era și la bătrânețe, nu a vrut să-și schimbe reședința. Iar Irina s-a îndrăgostit de Nizhny când a venit aici la verde la rude îndepărtate. Deși uneori îi părea că îl iubește de când s-a născut. Un sentiment ciudat. Orașul era ca un părinte și nu-l simțea altfel. O mătușă în vârstă o întâmpina cu bucurie și o plimba prin cele mai frumoase locuri. Anume aici, odată, Irinei a venit în minte să se ocupe de artă, să o studieze, să găsească ceva neobișnuit și să-l prezinte tuturor doritorilor. Aici rudele i-au găsit o universitate demnă și a mers să studieze. Din păcate, mai târziu rudele au plecat la singurul fiu, care a trăit și a lucrat mulți ani în Australia, dar corespondența se menține și acum. Plimbarea a fost plăcută, iar discuția despre exemplele de arhitectură din vremurile vechi și motivele moderne care continuă frumusețea orașului a fost atât de interesantă, încât Irina nu a mai petrecut timp așa. O temă preferată, întrebări interesante și un ascultător atent. Acesta este un câmp întreg pentru opinii și discuții nesfârșite. După plimbare, au intrat într-o cafenea. Așa a început această întâlnire extraordinară. Întâlnirile au continuat sub egida cunoașterii orașului, excursii în suburbii și plimbări cu vaporul pe Volga. În special, i-a plăcut confluența. Cu suprafața apei, totul părea diferit. Locul de întâlnire al râurilor, unde se desfășura o luptă constantă între cele două începuturi, iar rezultatul era o singură suprafață de apă pentru amândouă. Irina se simțea ciudat. Îi plăceau curțile acestui bărbat, accentele lui și discuțiile nu foarte clare. Parcă era dintr-o altă dimensiune, părea complet similar cu trecătorii, dar gândurile sale dezvăluiau tot felul de lucruri. Existau momente de înțelegere că toți suntem oameni și tot ce este uman nu ne este străin. Pe de altă parte, atât de multă rigiditate era în viziunea lui asupra istoriei Rusiei, dar și asupra perioadei moderne, pe care nu o înțelegea. Au vorbit mult despre cum Rusia trebuie să devină parte a Europei, dar Irina a demonstrat că noi, poporul, avem dreptul să decidem cum să trăim și nu vrem să fim asemănători. Aceasta l-a prindea pe Pierre și el, poate, ascultând astfel de argumente bine fundamentate, a început să se gândească. În opinia lui Pierre, poporul rus este foarte asemănător cu europenii și este foarte ciudat că nu visează să devină parte a Europei. Irina râdea și răspundea cu răbdare că Rusia este și Europa, și Asia, și noi, adică suntem unici. Cultura noastră este un mare patrimoniu al multor secole și nu are sens să amestecăm totul în favoarea tendințelor la modă ale globalizării. Astfel de bătălii plăcute îi plăceau ambilor. Ei, ca ace eroi din vechime, își clarificau relațiile în bătălia verbală. Discuțiile i-au apropiat pe tineri, s-au deschis unul față de celălalt într-o altă lumină, le plăcea comunicarea. Se întâlneau aproape în fiecare seară. Pierre era liber și își putea permite atât plimbări, cât și întâlniri. A studiat muzeul în care lucra Irina și acum o invita în alte locuri. Irina, intrigată de atenția lui Pierre, a început să se gândească. Poate că ar trebui să se agațe de această cunoaștere. Cu atât mai mult cu cât tânărul o curtea destul de serios și chiar de câteva ori a vorbit despre dorința de a se căsători cu o fată rusă. Irina nu se grăbea să se apropie de el. După tot ce a trăit, dorea argumente solide în favoarea unei iubiri adevărate. Dragostea încă nu se formase și era o explozie de liliac parfumat și constituia o pereche perfectă pentru un buchet cu un bujor francez. Acest buchet, pe care tinerii l-ar putea crea împreună. Armonios,
clar, liliacul rus, delicat, parfumat și bujorul francez, sever, iar împreună simbolizau reînnoirea și primăvara veșnică. Conferința s-a încheiat de mult, dar Pierre a rămas. I s-a propus să predea la universitate pentru următoarele 2 semestre, începând din toamnă, iar până atunci, cursuri pentru studenții la distanță în format de educație suplimentară, dar asta va începe din iunie, iar acum este primăvară, iar tinerii se bucurau de ea. Relațiile se conturau treptat într-o mozaică complicată. El era profesor, ea era specialistă în artă cu o educație psihologică. Multe în atitudinea față de lucruri și lumea înconjurătoare mergeau în aceeași direcție. Iar ceea ce îi diferenția pe tineri, îi apropia cel mai mult. Opozițiile se atrag. În una dintre călătoriile prin celebrele împrejurini ale Nizhny Novgorod, Pierre a obținut în sfârșit ceea ce dorea. Irina s-a predat. O seară romantică, organizată de tânăr, a cucerit-o. O melodie în limba care murmură la chitară și un imens buchet de flori de câmp, pe care el le-a cules singur. Totul s-a împletit. Capul i s-a învârtit, iar pentru un moment, Irina s-a simțit ca o pariziană. Și, trezindu-se în brațele tânărului, a început să se gândească la relații mai serioase. Îi dorea o schimbare în viață, iar tânărul era o oportunitate bună. Dragostea, care nu mirosea ceva de durată, nu era încă prezentă. Dar, pe de altă parte, el îi plăcea. Rămânând soția unui străin, ea obține automat multe privilegii. Putea călători liniștit în străinătate prin Europa, să locuiască acolo din când în când, cât dorea. Au început să apară proiecte internaționale, arhive, muzee și vise. Acum a decis pentru prima dată să treacă peste sine și să se căsătorească din calcul, sau să rămână fidelă sieși și să aștepte. Totuși, cine a spus că dragostea trebuie să fie de la prima vedere? Cine știe, poate că un sentiment adevărat va veni puțin mai târziu, după ce au trecut împreună prin neplăceri și bucurii. Irina a fost întotdeauna mai înțeleaptă decât colegele ei. Pierre s-a mutat din hotel la Irina și a renunțat dintr-o dată la viața de burlac și la toate peripețiile legate de aceasta. Conviețuirea a fost minunată, iar dragostea, mâncarea, căldura și confortul din casă. După un timp, Pierre a început să vorbească despre întâlnirea cu părinții. S-a decis să meargă la părinții Irinei în vacanță. Toamna în Vladivostok merită atenție. Iar părinții lui Pierre se pregăteau să vină în vizită în Rusia. Acesta a fost, desigur, un moment intrigant. Irina, o femeie adultă, dar era îngrijorată de întâlnire. Dintr-un motiv oarecare, dorea să facă o impresie plăcută, deși de obicei nu se gândea la astfel de momente. A fost întotdeauna încrezătoare în sine, că să fie acceptată așa cum este. Dar acum ceva în inima ei bătea cu putere. Și Irina a decis să-și amintească ce a învățat în școala primară, franceza. De multe ori s-a gândit să o învețe și, în sfârșit, să vorbească în franceză. Dar a tot amânat această activitate, iar acum părea că există un beneficiu dublu, să fie bine pentru ea și să-și surprindă părinții. Mă rog, nu este o persoană obișnuită și putem vorbi în franceză. Decidând să facă din asta o surpriză, a convenit în secret cu o prietenă traducătoare și a început să învețe limba. Anna, care visa de mult să-i aranjeze soarta prietenei, a fost incredibil de fericită de acest moment și a început să o învețe limba vorbită. Lucrurile mergeau bine. Anna o obliga să vorbească cu ea doar în limba străină, iar Irina, care la început era timidă, a început rapid să învețe elementele de bază. Iar pentru practică, prietena i-a dat câteva filme fără traducere. Irina le-a vizionat în pauza de prânz și înțelegea din ce în ce mai mult de fiecare dată. Înainte de sosirea părinților, s-a decis să facă o curățenie generală și o mică renovare. Tinerii au făcut totul împreună, ceea ce a stârnit entuziasmul ambelor părți. Curățenia a decurs conform planului, dar a lipit tapetul în dormitor. Acest moment le-a dat ceva bătăi de cap. Prima încercare a fost un eșec, iar cuplul s-a trezit dimineața acoperit cu tapet. Se pare că adezivul nu era foarte bun sau a fost amestecat greșit. A fost amuzant. A doua oară s-au pregătit mai bine și au ales un adeziv mai puternic. În cele din urmă, au fost mulțumiți de muncă. Pierre continua să se distreze, povestind că toate eforturile sunt în zadar, părinții nu vor locui cu ei în apartament. Mama este foarte independentă și obișnuită să nu fie datoare nimănui. Așadar, renovarea a fost făcută mai mult pentru ei, dar și pentru o eventuală vizită.
A sosit ziua sosirii părinților. Irina o aștepta cu emoție. Era interesată atât de întâlnire, cât și de reacția la alegerea fiului. De dimineață, pregătind totul pentru întâlnirea oaspeților, a verificat rezervarea camerei de hotel. Vor locui la hotel. Acest lucru a surprins-o pe Irina, dar în același timp înțelegea că toți sunt diferiți, iar străinii cu atât mai mult. Cine știe ce tipuri de relații obișnuite au, iar, în cele din urmă, ei nu sunt încă o familie cu Pierre. Totuși, familiaritatea nu este la modă în zilele noastre. I-a venit în minte o idee prostească, dacă sunt fericiți că ea este femeie. Poate că, pe fundalul postmodernismului, acum este mai bine să fii de gen indefinit? Da, chiar așa, râdea tânăra femeie în sinea ei, deoarece nu dorea să-l supere pe Pierre, cine știe cum va reacționa la astfel de cuvinte. În trecut, Europa era vârful visurilor pentru un loc de trai permanent. Irina, în principiu, s-a gândit că și ea ar fi de acord să locuiască în Franța, să studieze muzee, expoziții, dar nu dorea să trăiască acolo permanent. Stilul de viață din prezent, funcția și plăcerea de la muncă îi permiteau să se bucure de viața aici, fără a căuta aventuri în alte țări. Iar stilul de viață esoteric îi permitea să călătorească în colțuri ale țării natale, unde orice Paris ar fi invidios. Dar Franța o atrăgea cu misterul ei, cu renumele de capitală romantică a iubirii și modei. La auzul cuvântului Paris, în mintea Irinei începea să cânte o armonică, iar imagini cu câmpurile Elisei și cu vârful turnului Eiffel, care străpungea cerul, îi apăreau în minte, încercând să înțeleagă ce se află acolo sus. Ar fi dorit să trăiască în Paris. Dar iată că ceasurile și-au bătut minutele, iar avionul cu rudele iubitului a aterizat pe aeroportul din Nizhny Novgorod. Pierre se agita, dând ultimele instrucțiuni Irinei și încurajând-o că părinții sunt oameni moderni și destul de raționali. Vroiau de mult să viziteze Rusia, dar poveștile celebre despre realitatea rusă îi speriau. Cuplul nu găsea sprijin din partea cunoscuților în planurile lor de a vizita această țară misterioasă din nord. Dar acum fiul și-a găsit o mireasă aici. Așadar, călătoria era inevitabilă și inevitabilă. Și de asta au profitat rudele. Prima impresie a Irinei a fost una de șoc. Părinții, în special mama, arătau aproape ca o colegă de vârstă cu Pierre. Irina s-a adunat și a încercat să se deconecteze de gândurile inutile. S-a grăbit să se întâlnească cu cei veniți, s-a aruncat în mulțimea nu foarte densă de pasageri care sosiseră, urmându-le pe iubitul ei. Bună ziua, a spus mama lui Pierre cu un accent puternic, văzând-o pe Irina lângă fiul ei. Ești atât de simpatică, a continuat ea. Bună ziua, a reușit să răspundă viitoarea mireasă. Pierre a început deja să o prezinte părinților. Aceasta este Irena, iar aceștia sunt părinții mei. Întorcându-se spre rude, a spus bărbatul. Mama lui Cristina, cum spun ei, tata, nu este biologic. Tată vitreg, a completat Irina, ajutându-le pe Pierre să termine fraza. Da, tată vitreg. Adaptând la stilul său, Pierre a continuat. Tată vitreg Jean. Toți s-au schimbat politețuri. Părinții au fost duși la hotel și s-a convenit să ia cina împreună seara, iar apoi să viziteze apartamentul Irinei. Cina a fost splendidă. Restaurantul de pe malul râului strălucea de lumini, iar acestea tremurau, reflectându-se în apă. Diversitatea, lumina strălucitoare de pe mal, curcubeul de lumini pe apă, unduirea care anima această pânză gigantică. Totul se aduna într-o sărbătoare grandioasă. Mesele de pe terasă erau așezate astfel încât fiecare să se afle în propriul său spațiu, fără a deranja pe altcineva. Și asta crea o atmosferă de confort. Seara a fost uimitoare din punct de vedere al frumuseții, dar de pe râu venea o răcoare. Primăvara nu se transformase încă în vară, iar blana din ținuta mamei lui Pierre era binevenită. De fapt, părea că în ceea ce privește moda contemporană, era nepotrivită. Dar Irina a făcut din nou o concesie, gândindu-se că străinii, cu alte cuvinte, poate că vor să-și etaleze bogăția în ghilimele, sau poate că stereotipurile despre Rusia au jucat un rol. Cristina arăta într-adevăr foarte tânără și părea că diferența de vârstă dintre Irina și această femeie nu era mare. În principiu, nimic altceva nu o deranja pe tânăra femeie. Conversația decurgea simplu și sincer. Irina dorea să se laude cu cunoștințele ei de limbă, dar ceva nu-i permitea să introducă nimic special pentru a surprinde. Așa că a decis să tacă puțin mai mult, iar apoi,
la o ocazie favorabilă, să recite poezii sau să povestească despre artă, de exemplu, despre pictura preferată. Acum, când părinții vorbeau între ei, Irina încerca să nu se străduiască să înțeleagă despre ce discută. Nu dorea să le arate că înțelege despre ce vorbesc, așa că nu se concentra. Pierre se bucura de atmosfera plăcută. Se părea că îi era teamă că părinții nu vor fi foarte primitori. La cină, admirând frumusețile locale, au început să vorbească despre programul șederii. Irina a propus să viziteze locuri emblematice și muzee, să meargă la operă. Cristina era de acord, dar era neatentă și distrată, iar Pierre sub masă o împingea ușor pe Irina, spunând să nu insiste, să-i lase să se odihnească după drum și să se adapteze. Vizita apartamentului a fost amânată pentru mai târziu și seara a continuat cu o plimbare plăcută pe mal. După cină, în timpul plimbării, în sfârșit terminând laudele despre natură și contrastul realităților rusești cu cele din mass media europeană, au început să vorbească despre ce face Irina. Pierre încerca să vorbească în numele prietenei, dar ea, dorind să producă un anumit efect, să sublinieze, așa cum credea ea, momentul că totul poate fi realizat, a început să povestească despre sine. Fără ironie, fără a încerca să se înfrumusețeze. S-a relaxat și a decis că va povesti despre sine ceea ce consideră necesar, și chiar dorind să-i placă părinților prietenului, totuși nu se va abate de la idealurile sale. Nu va încerca să facă o impresie puternică. Am terminat Institutul de Arte, am devenit specialist în artă și am început să lucrez în muzeu. Aici am reușit să combin munca științifică cu abilitățile de galerist. Și în cele mai neplăcute zile pentru mine, am început să studiez psihologia, iar acum îmi este de mare ajutor. Și în artă, de asemenea. Cristina observa cu un interes sincer și ceva a strălucit în ochii ei. Acest ceva a fost observat de tânăra femeie. Era o privire tăioasă, studiată. A deranjat-o puțin pe Irina, dar nu a dat importanță acestui moment. Cine știe, poate că femeia se gândea la ceva personal. Gândindu-se cum să mai distreze oaspeții, Irina și-a amintit de lucrarea ei de diplomă. Lucrările cunoscutei artiste Loase Burgis o impresionau în mod special, iar lucrarea ei, Le Maman, era deosebit de fascinantă. Tocmai despre aceasta vorbea Irina. Se pare că parizienii nu erau familiarizați cu arta acestei femei celebre și cu lucrarea în sine. Iar Le Maman este o sculptură gigantică de 10 metri, care o înruchipează pe dragostea sufocantă a mamei pentru copiii ei, deși interpretările acestei lucrări erau diferite. Această sculptură a fost multiplicată și trimisă în capitalele lumii. O mulțime de oameni veneau să vadă această minune, un păianjen cu un sac în care se află ouăle. 10 metri. Este grandios pentru un om. Poți simți cu adevărat că ești o muscă prinsă în pânză. Irina povestea, iar bărbații o ascultau cu interes, aflând detalii și adresele muzeelor unde ar putea fi găsită. Irina răspundea cu plăcere, dar a prins din nou privirea alunecoasă și tăioasă a Cristinei. Din nou, Irina a început să se simtă puțin incomod. Se părea că Cristina încerca să o examineze ca pe un raze X sau să evalueze cine este Irina. Dar acum nu o preocupa pe specialistul în artă cu educație psihologică. Cine știe ce gândește această femeie despre ea? Vom trăi și vom vedea, își spunea Irina. Cine este ea însăși? Aceasta este mama lui Pierre. I se părea ciudat că o astfel de femeie rafinată a ratat evenimente atât de importante în lumea artei și modei europene. Deși multe dintre gesturile și manierele ei păreau artificiale, ca și cum ar fi fost adăugate pentru decor, Irina a prins din nou gândul că, se pare, actorii joacă cu atenție rolurile lor. Dar tânăra femeie a încercat din nou să se distanțeze de aceste gânduri și s-a certat pentru excesiva ei psihologizare față de ei. În weekend, au mers la cabană. Aceasta era casa părinților Annei. Ea era o bună prietenă și o ajuta nu doar cu problemele de zi cu zi și de limbă, ci și cu 3 ani în urmă i-a dat această casă. Cu condiția să o păstreze și să o renoveze. Anna nu intenționa să o vândă. Era un cuib ancestral. O cabană veche într-o așezare unde toată inteligența din Nizhny Novgorod își petrecea vara. Anna de mult deținea împreună cu soțul ei o clădire nouă într-o zonă mai prestigioasă, așa că, făcând o favoare prietenei, oferindu-i o vacanță de vară la țară, își rezolva și problemele ei. Casa le-a plăcut foarte mult lui Cristina și Jean în tradițiile vechi, în pădure, cu o terasă uriașă din sticlă și mansardă, a impresionat familia. Pierre, care fusese deja aici, ajuta cu gospodăria la grătar,
iar Cristina s-a ocupat să pregătească câteva aperitive pentru carnea de pe foc. Timpul se îndrepta spre seară, iar compania discuta cu plăcere și mânca roadele muncilor. Alcoolul, oferit de Jean, a relaxat conversația până la gradul necesar, iar aceasta a devenit ușoară și necomplicată. La un moment dat, Pierre și Cristina s-au dus în bucătărie pentru desert și nu s-au mai întors mult timp. Între timp, Irina a strâns vasele de prisos și s-a dus în bucătărie. Se afla la capătul terasei. Trecând pe lângă fereastra deschisă, Irina a vrut să pună vasele pe pervaz, dar în ultimul moment nu a vrut să fie văzută. A stat jos sub fereastră. Iar în cameră, fiul și mama vorbeau în franceză. Irina încerca să înțeleagă și a fost surprinsă de ceea ce a auzit. Mama îi demonstra fiului că Irina seamănă foarte mult cu cineva, iar acest lucru era foarte important pentru ea. Tânăra femeie a fost foarte surprinsă și, deoarece nu a înțeles nimic concret, a plecat în confuzie. Ajungând în bucătărie, viitoarea mireasă a zâmbit, ascunzându-și emoția și, justificându-se, a spus: desertul se pregătește de mult pe masă. Dintr-un motiv oarecare, a spus o parte din cuvinte în franceză cu accent și amestecând pronunția sălbatică cu ceea ce era clar. Cristina a ridicat sprâncenele cu uimire și a întrebat: Irene, știi franceză? Credeam că doar engleză. Nu, franceză. Am învățat-o cândva în școală și am uitat-o de mult, cu excepția câtorva fraze. Excusez-moi, s'il vous plaît, pardon, bonjour, mon ami. Ei bine, așa, dacă iei un ghid de conversație în mână. Râzând și fiind puțin nervoasă, a spus Irina. Dintr-un motiv oarecare, a ratat din nou ocazia de a se lăuda cu cunoștințele ei de limbă și nu a vorbit în franceză, tăind astfel bucuria de a-l surprinde pe Pierre și pe părinții lui. Dar așa s-a întâmplat. Ceva fierbea în ea, așteptând ceva, poate o călătorie, o întâlnire sau un moment de decizie a destinului. Așa că a decis să nu recunoască deocamdată, dar pentru a evita neînțelegerile, sau mai rău, pentru a nu-i deranja pe părinții lui Pierre. Să rămână deocamdată un secret. Mai târziu, va putea să spună că a început să învețe. Așa s-a simțit Irina ca un spion. Era ceva nou în viața ei. Iar la masă, sub șampanie și desert, Pierre i-a făcut o propunere Irinei. Ea a rămas înghețată de încântare. Muzica din telefon, lumânări, bule de șampanie, o declarație fierbinte și un inel pe deget. A fost atât de romantic. Pierre a ridicat-o pe prietena tăcută și a început să danseze cu ea. O strângea la piept și o întreba cu bâlă îndețe: vei spune da sau nu? Cristina, mama lui Pierre, a început imediat să vorbească despre nuntă și despre o călătorie la Paris. A întors-o, iar Irina, aflându-se într-un romantic neclar, nu înțelegea prea bine despre ce vorbeau. Cristina vorbea despre înregistrarea la oficiul stării civile și apoi despre obținerea vizelor, întrebând cât va dura. Apoi, o a doua ceremonie de nuntă în Franța pentru rude și apropiați. O mireasă rusă trebuie să fie arătată tuturor. Irina auzea, dar nu înțelegea pe deplin motivele urgenței. Încerca să explice că are un loc de muncă, dar francezii insistau în cor și cereau să-și dedice viața lui Pierre, iar el, chipurile, va avea grijă de amândoi. Dar atunci Pierre a intervenit. Eu am semnat și un contract și voi preda până în vară. De asemenea, nu voi putea pleca. Dar eu nu spun pentru totdeauna. Dar trebuie să facem nunta. Înțelegi, totul trebuie să fie legal. Apoi te vei întoarce. Și hai să ne grăbim, vreau nepoți. Dar nu te aștepta că eu îi voi crește. Aceasta este tradiția rusă. Eu am crescut în Franța, așa că totul va fi de la sine. În curând, întâmplarea a adus-o din nou pe mireasă în situația de a tăcea că știe franceză. Pierre și mama se certau în bucătărie. Ea seamănă foarte mult cu Marie. Este voința lui Dumnezeu să ne o trimită. Trebuie să facem totul repede. Înțelegi că timpul este foarte scurt. Principalul lucru este să oficializăm căsătoria, măcar aici. Iar acolo, chiar dacă întârziem, căsătoria rusă va fi valabilă și acolo, vom putea finaliza totul. Doar să schimbăm numele în documente sau să găsim documentele vechi. Trebuie să ne gândim. Cristina, te grăbești. Este foarte repede. Irina poate să nu fie de acord. Pierre, stând cu spatele la ușă, își susținea poziția. Cristina,
Străinii sunt ciudați. Nu-ți este mamă, sau cum îi mai spui, mamă? Cristina o numea ca pe o prietenă. Tânăra femeie se mira, ascultând conversația. Acestea sunt problemele tale. Acționează, altfel vom pierde totul. Știi de ce ești aici? Aceste cuvinte au trezit din nou imaginația sălbatică a Irinei și părea că începea să înțeleagă că există un secret, iar ei îl ascund de ea. Dar ce aduce cu sine acest secret? Probabil că trebuie să afle. Iar primul pas Irina a decis să-l facă singură. În acea seară, a revenit la discuția despre nuntă. Pierre, de ce mama vrea să ne căsătorim atât de repede? Ei bine, s-a bâlbâit și, ca și cum și-ar fi amintit ceva, a continuat tânărul. Înțelegi? Ei bine, ei vor de mult să mă căsătorească. Acum este vară și putem face totul repede și să trăim mai departe. Altfel, abia anul viitor ne vom gândi la nuntă. Vara este cel mai bun moment pentru nuntă. Și dacă avem un copil, trebuie să se nască în căsătorie. Eu nu m-am gândit atât de departe, Pierre. Ne cunoaștem puțin. Deci nu voi ascunde de tine că de mult vreau un copil. Ei bine, vezi, amândoi vrem. Așa că nu te mai împiedica. Destinul te așteaptă. Cu accentul său, continua bărbatul, care ne duce unul spre celălalt. Da, rusa lui devenea din ce în ce mai bună cu fiecare zi. Acum, uneori, reușea să formeze fraze complet corecte. A fost un moment plăcut. Așa s-a decis soarta Irinei. Ea și Pierre au mers la oficiul stării civile și au depus cererea. Părinții lui Pierre au plecat și au promis că se vor întoarce în ziua înregistrării deja cu bilete pentru Paris, ca o lună de miere pentru Irina. Totul decurgea conform planului. Mai întâi au avut nunta în Nizhny Novgorod. Părinții Irinei au venit. Ceremonia a fost solemnă și frumoasă. De data aceasta, tânăra femeie nu s-a refuzat o ceremonie frumoasă. În tinerețe, prima căsătorie, care s-a desfășurat în grabă, a fost foarte rapidă și studențească, iar a doua căsătorie a fost aproape secretă. S-au gândit mult dacă să se căsătorească sau nu, iar apoi pur și simplu au mers la oficiul stării civile și au stat la o cafea cu niște tineri necunoscuți, pe care i-au convins să devină martori. Aceștia, aflând povestea, au fost de acord, iar mai târziu s-a dovedit că erau turiști. Soțul a propus să plătească cu o excursie pe vapor și acolo au luat cina cu șampanie și muzică plăcută. O nuntă atât de simplă. Dar acum dorea o sărbătoare, iar Cristina a trimis o rochie superbă din Paris. A întrebat-o foarte mult unde și cum va avea loc nunta. Așa că Irina a decis pentru o ceremonie clasică. Să fie ceva de care să-și amintească. Așa a organizat totul într-un restaurant frumos de pe mal. Sesiune foto, apoi plimbări și plimbări cu barca și o noapte lungă de dragoste. Așa că Irina nu a observat cum a început să-l iubească pe tânărul bărbat. Și el era plin de dragoste, iar cuplul se bucura de luna de miere, mai degrabă o săptămână la cabana lor. Apoi, în august, au plecat la Paris pentru a continua luna de miere și pentru a se prezenta acolo rudelor din cercurile aristocratice. Călătoria la Paris a fost incredibilă. Irina s-a pregătit cu grijă, iar Anna a glumit pe seama ei, dându-i sfaturi. Nu lua atât de multe lucruri cu tine. Nu le vei purta acolo. Te vei uita și apoi îi vei mulțumi. Ai nevoie de câteva seturi pentru plimbări, iar cu cât sunt mai simple, cu atât mai bine vei părea o franțuzoaică. Iar despre ținute? Cere-i Cristinei. Ea îți va alege ce ai nevoie. Are un gust excelent. Nici ei nu-i va plăcea să fie rușinată, căci, probabil, vrea să impresioneze familia ei. Dar Irina încă se gândea, iar apoi l-a întrebat pe Pierre. Dragul meu, Anna spune să nu iau multe lucruri. Ce spui tu? Da, nu trebuie multe. Acolo vom cumpăra ce avem nevoie. Asta va fi pragmatic, spunea soțul, amestecând declinările, iar asta provoca o emoție. Atunci tânăra femeie a împărțit valiza și a rămas mulțumită că va călători ușor. În plus, înțelegea că modul în care se îmbracă acolo nu seamănă deloc cu ceea ce ne imaginăm. La Paris era o vreme splendidă, iar căldura care a chinuit tot vara s-a retras. Tinerii au avut 3 zile de odihnă și apoi o alergare pe o nouă distanță cu nunta. Cristina a fost încântată să ajute cu hainele și a dus-o pe Irina în magazinele ei, iar spre surprinderea ei, aici s-au dovedit a fi prețuri destul de democratice și o calitate bună. Cristina, cum a început să o numească Irina,
A povestit în secret că nu îi plac firmele zgomotoase. Acolo așteptările sunt adesea exagerate, iar modelele sunt extravagante. De aceea, hainele sunt mai simple și clasice, mereu la modă și arată excelent. Ceremonia a fost destul de modestă. Au fost puțini invitați, iar nimeni nu a arătat un interes deosebit față de Irina. S-au salutat, au felicitat și s-au retras la mese. Încheierea căsătoriei a avut loc într-un mic domeniu de familie. Procesiunea a avut loc acum conform legilor franceze. Irina și Pierre, soț și soție. Adevărul este că a semnat multe acte diferite. Acea seară nu a lăsat impresii deosebite, iar Irina s-a gândit la obiceiurile și tradițiile de aici. Între timp, s-a bucurat de peisajele Parisului, muzee și plimbări pe jos. Turnul Eiffel și câmpurile Elisei au fost primele pe lista ei de plimbări. Pierre le organiza cu plăcere și îi arăta cu drag orașul său natal. Irina a vorbit mult și l-a întrebat pe Pierre. El răspundea, dar de cele mai multe ori monosilabic și cu reluctanță. Asta părea ciudat, dar a lăsat lucrurile așa. Neamurile le vom cunoaște pe măsură ce va fi nevoie, s-a gândit ea. A venit vremea să se întoarcă acasă. După cina de rămas bun în domeniu, tinerii s-au distrat, iar când s-au întors, Irina a auzit din întâmplare fraza Adiano. Ea seamănă atât de mult cu Maria. Să ne grăbim. A intrat menajera și conversația s-a oprit. Așezându-se la culcare, femeia l-a întrebat pe soț. Pierre, nu este prima dată când aud numele Maria și că seamănă cu mine. Spune-mi, ce poveste este asta? Poveste. Da, poveste. Înțelegi, Cristina a avut o soră pe Maria. Asta este pe care o semeni. Ce înseamnă a avut? A întrebat Irina. A dispărut. Fie a murit, fie altceva. Nu a mai fost de vreo 3 sau 4 ani. De aceea mama s-a mirat de tine. Se pare că îi amintești de soră. De aceea se îngrijorează uneori. La început, a crezut că ești ea. Dar apoi s-a liniștit și a decis că este un semn de sus. Iar când pleca, Irina a decis să o întrebe pe Cristina despre Maria. Femeia nu s-a ferit și a povestit că Maria a fost adoptată și adusă din Rusia și chiar i-a dat datele ei. Asta a surprins-o extrem de mult pe Irina. Cristina a promis că va găsi și o fotografie și o va trimite mai târziu. Iată așa poveste, se gândea Irina pe drumul de întoarcere. Uite, o fată din Rusia. Ar trebui să aflu mai multe despre ea. Cu atât mai mult cu cât căutările sunt în curs, poate se va clarifica ceva. Investigația Irinei în Paris s-a dovedit a fi scurtă. Tot ce a reușit să afle este că Maria, născută Marina Ilieva, era originară din Rusia și a fost adoptată de părinții Cristinei. Dar ce s-a întâmplat, nu a putut afla și au rămas doar amintiri fragmentare și concluzia că a dispărut fără urmă. Dar, ceea ce este ciudat, nimeni nu a căutat-o cu adevărat. De ce? Irina a înțeles asta când s-a întors în Rusia. Aici, ea și Anna, în secret de Pierre, au desfășurat o operațiune de căutare. Din documente a reieșit că a fost scoasă din țară în anul 1994, că s-a născut în același an cu Irina, în 1988, și că era din Nizhny Novgorod. Toate acestea o agita, iar doar rațiunea naturală o ajuta să facă față emoțiilor și palpitațiilor care îi apăreau în gât. Căci fotografia trimisă mai târziu a Mariei era doar una, dar și din ea se vedea că Irina și Marina seamănă foarte mult. Asta o îngrijora și mai mult pe Irina, după ce a trecut în revistă sute de variante, că poate aceasta este sora ei. Se gândea, oare este posibil? Poate doar o rudă, sau poate natura a glumit. Dar dorința de a afla totul despre această poveste creștea. Apoi apăreau întrebări de altă natură. Căci Irina are părinți, oameni minunați, care au crescut-o. Oare putea să se îndoiască de ei? Când ea și Anna au ajuns la orfelinat, au aflat că, cu mulți ani în urmă, o femeie tânără a născut gemene și, după un timp, a fugit din spital. Fetele au fost duse la casa de copii, unde au fost adoptate. O fată a fost luată de o familie de militari, iar cealaltă de un funcționar local. Dar în a doua familie s-a întâmplat o nenorocire, iar fata a ajuns din nou în orfelinat, unde, la vârsta de 5 ani, a fost adoptată și dusă în Franța. Iar a doua fată nu a mai putut fi găsită la acel moment. Părinții au dus-o în extremul Orient. Rezultă că Irina și Maria, poate, sunt aceleași fetițe. Irina era confuză.
Nu a rezistat și a povestit lui Pierre despre căutările ei. El a fost șocat, dar s-a bucurat foarte mult de acest curs al evenimentelor. Apoi a sunat-o pe Cristina, care a strigat de bucurie la telefon, dar Irina a rămas înghețată de întrebările care o frământau. Căci atunci ea nu era fiica părinților ei. Îndoielile cu privire la Pierre și părinții săi au trecut pe plan secund. Dar adevărul despre sine trebuia să fie aflat sau confirmat. A venit vremea vacanțelor de toamnă, iar tinerii s-au dus în extremul orient. Natura i-a întâmpinat cu o toamnă aurie. Marea bâlândă și caldă îi îndemna să încerce apa, iar tinerii și-au petrecut timpul cu plăcere, înotând și bronzându-se pe marea japoneză. Părinții s-au bucurat de întâlnire, dar, deodată, inima sensibilă a mamei a simțit că fiica a venit și cu o altă întrebare. Despre un secret pe care l-au păzit cu sfințenie în toți acești ani, au decis să-i povestească. Tatăl căuta de mult toate detaliile acelei povești și a adunat toate documentele. Acum a scos ceea ce au reușit să găsească. De mult voiau să mărturisească ce s-a întâmplat atunci, cu 30 de ani în urmă, și că știau despre a doua fată. Iar conducerea casei de copii, se pare, a ascuns sau a promis deja funcționarului local fata. De ce acel om nu a luat ambele fete rămâne acum un mister. Nu are cine să le povestească. Apoi au decis să caute familia mamei fetelor și să-i spună tot adevărul. Dar, din păcate, căutările îndelungate nu au dat rezultate, în afară de faptul că mama nu mai era de mult. Iar despre a doua fată, despre care au aflat în timpul căutărilor, nu au reușit să afle nimic. Misterul adopției și atât. Abia recent au aflat că în prima familie s-a întâmplat o nenorocire și Marina a ajuns din nou în orfelinat. Acum, adunând toate căutările, au decis în sfârșit să-i povestească Irinei înainte de nuntă, dar apoi au amânat. Tata era îngrijorat când povestea această poveste, iar mama a șters câteva lacrimi. Emoția și neliniștea lor erau de înțeles. Irina i-a îmbrățișat pe amândoi. Îi dorea atât de mult să le ofere o parte din sufletul ei și să-i asigure că îi iubește. Nimeni altcineva nu era necesar, în afară de ei. În sufletul ei considera că părinții nu sunt vinovați și au vrut ce e mai bine. Și acum nu avea dreptul să tacă și să sufere pentru ceea ce a aflat. Asta va rezolva mai târziu cu sentimentele și noile senzații, iar acum să fie mai aproape de tata și mama, să le facă să înțeleagă că sunt cei mai dragi oameni pentru ea. Un singur lucru umbrește familia: fata pierdută. Din documentele adunate de părinți reieșea că Maria seamănă și, într-adevăr, este sora Irinei. Acum este simplu de aflat, un test ADN, și toate întrebările își vor găsi răspunsurile. Dar întrebarea era că Maria a dispărut. Aceasta era deja o situație neplăcută. Pierre a fost interogat din nou și din nou de întreaga familie. Ce știe despre Maria? Se străduia, își amintea, dar nu a povestit nimic concret. Ea trăia departe de ei și de mult, undeva în Elveția. A fost adesea bolnavă, iar părinții Mariei și Cristinei i-au cumpărat un chalet la stațiune, unde a petrecut cea mai mare parte a vieții. Cu sora Cristina nu se înțelegea. Cristina a recunoscut că o invidia pe Maria pentru părinți. Maria era mai mică, iar ei, desigur, se gândeau doar la ea, așa cum îi se părea. De aceea, ea se învinovățește că a fost o soră proastă. Dar povestea s-a desfășurat și dintr-o altă direcție, despre care nimeni nu bănuia. Cristina a recunoscut brusc într-o sesiune de comunicare. Pragmatismul a împins-o pe Cristina în colț. După plecarea părinților, s-a deschis o moștenire, iar o condiție specială era prezența ambelor surori. Dacă această condiție nu era îndeplinită, moștenirea era transferată în administrarea notarului, până când surorile sau cineva dintre moștenitori apărea. Atunci putea fi deschisă moștenirea și obținute bunurile cuvenite ambelor. Mama Cristinei știa povestea despre fiica mai mare, faptele ei riscante, invidia față de soră, iar ceea ce era mai rău, se temea că cea mare ar putea să o rănească pe cea mică. Ei erau oameni înstăriți și au putut să-i asigure Mariei îngrijire și atenție. Dar asta nu era pentru toată viața, de aceea au inventat această condiție, pentru a obține în mod egal și a nu se răni reciproc. Acum, niciuna dintre condiții nu putea fi îndeplinită, așa că, văzând-o pe Irina, Cristina s-a agitat și a decis brusc să nu se opună căsătoriei cu Pierre. I se părea că o pot da pe Irina în locul Mariei. O astfel de farsă încercau să o pună în aplicare. Iar soțul a recunoscut imediat Irinei că nu era fiul Cristinei. Era nepotul ei, de aceea Cristina era puțin mai mare decât Pierre,
și anume ea i-a organizat călătoria în Rusia pentru conferință. Și iată o astfel de șansă. Pierre a cunoscut o fată, care semăna ca două picături de apă cu Maria dispărută. Așa a apărut planul de a o da pe Irina în locul Mariei. Apoi s-ar fi decis ce să facă mai departe. Principalul acum era să se grăbească să intre în moștenire înainte de închiderea primei etape. Pierre nu știa toate detaliile, iar el s-a îndrăgostit cu adevărat de Irina, dar nu a reușit să-i mărturisească că este un agent sub acoperire. Această operațiune a împins-o pe Cristina spre fals și la rugămințile lui Pierre de a o ajuta. De aici au apărut părinții soțului. Iar părinții lui au găsit de mult liniștea în munții lor preferați din Elveția. Bărbatul s-a jurat și a cerut iertare. Tot ce a aflat a șocat-o pe tânăra femeie, iar ea a decis să ia o pauză în relații. Începuseră să-i vină în minte gânduri că din nou a fost o proastă și s-a aflat aproape de o situație disperată. Căci părea că era dragoste. Iar Pierre a continuat să mintă și să tacă. Și era interesant cum o avea de gând Cristina să o folosească. Anna punea paie pe foc, criticând-o pe Irina cu povești despre ce legi sunt acolo, că dacă s-ar fi aflat că nu este Maria, ar fi ajuns la închisoare. Da, subiecte plăcute de discuție pentru prietene. Le discutau seara, când se adunau să doarmă. Anna a primit-o pe Irina la ea, dar i-a recomandat insistent să se lămurească cu Pierre și, după ce l-a certat, în cele din urmă a condamnat-o să-l ierte. El nu a făcut nimic rău și a iubit-o sincer pe Irina. Dar minciuna, desigur, nu este bine, dar noi, oamenii, avem dreptul la greșeli. Principalul este că, după ce am învățat o lecție, să nu o uităm. Și se iubesc, de aceea nu trebuie să trăiască separat. Anna a spus strict că, de exemplu, vei sta 3 zile și apoi te întorci acasă, la soț, acolo veți rezolva totul. Dar discuția nu a avut loc. Când Irina s-a întors acasă, Pierre nu era. Lucrurile au dispărut și pe masă era o notă. Îmi pare rău. Minciuna de la începutul relației este un semn rău. Mă voi întoarce acasă, iar dacă îmi dai un semn, mă voi întoarce. Al tău, Pierre. Plecarea soțului a întristat-o, desigur, pe tânăra femeie, căci trebuia să discute acum. Dar mai avea o sarcină, să-și găsească sora posibilă. Era deja convinsă că aceasta este Maria, iar toate gândurile ei erau acum despre cum se vor întâlni. La căutări au participat toți. Părinții Irinei cu legăturile lor, Anna cu traducătorii ei din Ministerul de Externe, căutările se desfășurau pe toate fronturile. Chiar au completat un formular pentru emisiunea Așteaptă-mă. De acolo au venit primele vești. S-a dovedit că o fată cu numele Maria caută rude în Rusia. Dar cererea era veche, completată cu 3 ani în urmă. Au încercat să ia legătura cu contactele lăsate, dar nu a ieșit nimic. La adresa precedentă nu mai locuia nimeni. Casa fusese vândută, iar cei care locuiau nu știau nimic despre fosta proprietară. Evenimentele s-au desfășurat rapid. Irina a fost nevoită să ceară ajutorul lui Pierre și a plecat în Elveția cu Anna acolo, cu ajutorul unui angajat al departamentului consular, a ajuns într-un mic sătuc și a încercat să afle cine, cum și când a vândut casa. Primarul își amintea de o fată simpatică, care trăia modest acolo de mult. Se pare că era bolnavă de ceva, de aceea se trata adesea și era monitorizată la spitalul local. Mama ei o însoțea adesea, dar când părinții ei au murit, a fost greu pentru ea. A trebuit să se obișnuiască cu o viață nouă fără ajutor. Dar fata s-a obișnuit, iar, în principiu, totul era în regulă. Apoi, într-o zi, a cunoscut un tânăr. Toți s-au bucurat pentru ea, căci, în sfârșit, a avut parte de fericirea feminină. Și aceasta a durat aproximativ 1 an. Apoi, cuplul a plecat, chipurile, la părinții tânărului. Iar puțin mai târziu, el a venit să vândă casa ei. Cu documentele totul era în regulă, așa că tranzacția a fost aprobată. Nimeni nu a mai auzit nimic despre Maria. Serviciul consular, având acum documentele despre adopția Mariei, a început să afle unde ar putea fi acum. Căutările au durat câteva zile, de câteva ori păreau să fi dat peste urma ei, dar s-a dovedit că nu era ea. Speranța a menținut-o pe Irina în formă. Acum se convingea tot mai mult că acea fată din sătucul elvețian este cu siguranță sora ei și că nu poate fi altfel. O țară mică, dar a găsi o cetățeană a Franței acolo s-a dovedit a fi complicat. Irina s-a întors acasă și atunci a realizat că este însărcinată. Irina a avut deja o leșin.
Bine că Anna era aproape. Nu a înțeles atunci, leșinul era o consecință a emoțiilor legate de soră. Sau poate că deja micuțul francez din burtica Irinei își făcea simțită prezența și cerea atenție. Dar faptul s-a confirmat, iar Irina a început să se schimbe. Dar dorința de a-și găsi sora nu o împiedica să se bucure de primele senzații ale sarcinii. Se bucura de această cunoaștere sacrală și înțelegea că nu se va grăbi să împărtășească această bucurie. Acest moment de fericire trebuia să-l trăiască și să-l accepte singură. Iar apoi va veni și rândul celor dragi. Poate chiar lui Pierre. Între timp, cercul căutării se restrângea. Căutările au dus în Belgia. Documentele erau verificate, iar, în sfârșit, prima videoconferință. Și atunci Maria a văzut-o pe Marina. Nu erau îndoieli, se uita la ea ca la o dublură. Lacrimi de bucurie și tăcere, fetele se priveau pur și simplu una pe cealaltă. Maria nu știa bine rusă, dar aici a venit în ajutor franceza învățată de Irina pentru sosirea părinților lui Pierre. Conversația a început cu dificultate. Acestor două le plăcea mai mult să tacă și să se observe mai bine. Se priveau ca în oglindă și încercau să înțeleagă cine este de cealaltă parte. O reflecție sau o altă persoană. O rudă sau o întâmplare a naturii. Au discutat prietena Anna în numele Irinei și un reprezentant al autorităților locale din Belgia și consulul rus de cealaltă parte. La documente totul se potrivea. Maria este Marina Ilieva. Înțelegând situația, consulul a întrebat dacă sunt necesare documente pentru plecarea în Rusia pentru Maria. Atunci fetele s-au trezit și au dat din cap în mod identic, adică da, plecarea în Rusia. Însoțitorul va fi Pierre. La asta au fost de acord ambele părți. Afacerile cu moștenire au fost rezolvate, iar Marina, este liberă. Cristina, mulțumită de desfășurarea evenimentelor, participă la soarta Mariei și îi cumpără bilete. Moștenirea, deși mică, a fost transferată în banca corespunzătoare, iar acum se desfășoară toate formalitățile. Și iată, în sfârșit, întâlnirea. Irina își îmbrățișează sora, iar pentru prima dată a fost străpunsă de un sentiment stins de dor, căci putea să nu o cunoască niciodată, să nu afle despre rădăcinile ei. Aici devin cunoscute primele detalii despre cum a fost găsită Marina. Aceasta a povestit Pierre din spusele consulului. Maria a fost bolnavă și a rătăcit prin apartamente închiriate, nu a avut îngrijire corespunzătoare, iar ajutorul lunar pe care părinții l-au alocat abia îi ajungea pentru chirie și hrană. După ce a fost găsită în Belgia, cu ajutorul serviciului consular, i-au fost întocmite documentele, iar ea a putut veni în Rusia la Irina. Câte lacrimi de bucurie au fost vărsate în câteva zile. Părinții Irinei au venit și au primit-o cu bucurie în familia lor. Primul lucru a fost să-i facă documentele, iar s-a dovedit că nu și-a pierdut cetățenia și poate trăi liniștită în Rusia. Apoi au dus-o la spital și au aflat despre starea ei de sănătate. Au avut grijă de ea și au trimis-o la sanatoriu pentru recuperare. Marina s-a împrietenit cu părinții Irinei, iar ei au ajutat-o foarte mult. Au luat-o cu ei la Vladivostok, iar acolo Marina a înflorit. În sfârșit s-a deschis și a povestit tot ce își amintea despre ea. S-a dovedit că în prima familie era bine, erau iubitoare și o răsfățau, dar a avut loc un incendiu în apartament, iar părinții au murit, iar Marina s-a intoxicat și și-a afectat plămânii. O arsură severă i-a dat de furcă toată viața. În plus, a suferit o traumă psihică severă. Mama Cristinei a fost atunci în Rusia cu vizite caritabile, aducând medicamente deficitare, jucării în orfelinate. Acolo a văzut această fetiță fragilă cu pielea albă. A aflat povestea ei și nu a mai putut să o uite. Iar la următoarea vizită a adoptat-o. Îi dorea foarte mult să ajute fata și să o salveze. Atunci, în țară era haos, așa că au dus-o la Paris. Au tratat-o și au recuperat-o mult timp, dar trebuia să urmeze cursuri de tratament de cel puțin 3 ori pe an. Atunci au dus-o la stațiune pentru a-și trata plămânii. Poate atunci sora a început să o invidieze și relațiile s-au stricat. Dar când părinții au plecat unul după altul, ea a rămas singură. Dar viața stabilită și tratamentele plătite o ajutau să trăiască. Apoi, după un timp, a cunoscut o persoană uimitoare. El nu era complet sănătos și se ocupa de schi, în ciuda tuturor. A început să o învețe, ceea ce a ajutat-o foarte mult. Așa s-a legat o prietenie, iar apoi și dragoste. Părinții lui Michael, așa se numea băiatul,
erau îngrijorați pentru el, iar tinerii au plecat în țara lui, în Belgia. Aici, la început, totul a fost minunat, dar când părinții au aflat că Maria nu este complet sănătoasă, au început să-i certe pe tineri. Odată, după o astfel de ceartă, Mickey a ieșit și nu s-a mai întors. Ce s-a întâmplat cu el? Nu se știe. Părinții au dat vina pe fată și, după un timp, au dat-o afară din casă. Casa din Elveția fusese vândută de mult, iar, prin urmare, Maria, dezamăgită și pierdută în sine, rătăcea prin orașe și sate montane din Belgia și Elveția în căutarea lui Mickey. A locuit în diferite locuri și l-a căutat, iar, neavând succes, a plecat mai departe. De mult încerca să-și găsească rudele din Rusia, dar cererea a rămas fără răspuns. Dar, recent, telefonul a anunțat că cineva o caută, iar Maria, revigorată, s-a arătat lumii. Și a fost răsplătită. Familia s-a întors la ea. Așa este o poveste instructivă și neobișnuită la prima vedere. Dar în viață se întâmplă de toate. Uneori, zilele gri se transformă în basme, sau basmele devin gri și plictisitoare. Cristina s-a căit, iar acum ea și Maria au reușit să-și rezolve moștenirea așa cum trebuie. Marina și-a recăpătat numele mamei, iar acum are un nume dublu, Ilieva de Rasan. Locuiește acum fie la soră, fie la părinții ei. Își dorește să cumpere o căsuță aproape de Nizhny și să trăiască aici, în Rusia. Perspectivele ei sunt promițătoare. Doctorii i-au îmbunătățit sănătatea, iar acum se antrenează în grupul de rezervă olimpică, unde are deja mulți prieteni. Iar Pierre s-a întors, fără să aștepte un semn din partea frumoasei Irina. A adus-o pe Maria acasă, în țara ei. Asta a fost un câștig. Se agita în jurul surorilor, le distra, confundându-le. Irina se uita la el și se gândea când și cum să-i spună despre sarcină. Dar întâmplarea a decis pentru ei. Odată, tânăra femeie a leșinat din nou. Pierre, la început, a fost confuz, dar apoi, brusc, a zâmbit și a spus: "Voi fi tată." Este adevărat? Irinei nu-i rămânea decât să confirme acest fapt. Soțul a cerut sincer iertare pentru minciună, iar Irina înțelegea că acest fapt trebuie să devină o lecție pentru amândoi. De aceea, ascultându-și înțelepciunea, l-a iertat și l-a readus pe Pierre în familie. El s-a întors la munca de predare și a devenit un soț exemplar. Momentul în care va deveni tatăl excita foarte mult, iar afecțiunea față de soția sa, care purta în pântece copilul lor, era extrem de mare. Împreună așteptau venirea copilului. Totul decurgea bine, fiecare a obținut ce și-a dorit, dar povestea nu s-a încheiat. Odată, surorile, vizitând locurile unde a trăit mama lor, găsind un vechi cimitir, au întâlnit o femeie. Aceasta s-a mirat că cineva vine la această înmormântare, căci, în afară de ea, nu mai vine nimeni, singurul ei om drag. "Noi suntem fiicele ei," a spus Marina și a privit cu curiozitate la femeie. "Fiice? Eu sunt fiica. Și voi cine sunteți?" A început să vorbească interesată femeia. Ea l-a invitat la ea, iar acolo, în căsuța confortabilă de la țară, au început să discute și s-a descoperit soarta ciudată a mamei lor. Surorile s-au așezat una lângă alta, iar atunci Valentina, cum s-a prezentat femeia întâlnită, a început brusc să plângă și a fugit în cameră. S-a întors cu un album și, scoțând o fotografie a mamei, le-a arătat. Femeile au înțeles că seamănă cu ea. Iar Valentina era fiica cea mare a Zoe Andrivna Ilieva. Au trăit împreună cu tatăl. Părea că totul era bine. Valentina avea deja 10 ani. Tatăl lucra la minele de aur din Birobijan, pe tură, iar familia trăia bine. Dar, deodată, a venit vestea că a murit în mină. Mama i-a povestit mai târziu că aștepta un copil, dar, se pare, și cu el s-a întâmplat ceva în spital, iar apoi s-a îmbolnăvit atât de tare, s-a agitat, plângea tot timpul și, până la acel incident, inima ei bolnavă nu a mai rezistat. După 2 ani, a plecat după tată. Iată așa poveste. Iar acum, Irina și Marina au completat puzzle-ul istoriei și totul s-a așezat. Femeia a aflat că fetele au rămas la orfelinat. Poate mama s-a temut că nu va putea să crească singură copiii, așa că le-a lăsat. Cine poate fi judecătorul ei? Valentina, în sfârșit, și-a dat frâul liber sentimentelor și a strigat cu voce tare cât de greu i-a fost să trăiască singură și nu a știut niciodată care surori undeva. Acum totul se va așeza. Visau,
îmbrățișându-se cele 3 surori. După 9 luni s-a născut fiica Lidia. Irina a fost întâmpinată din maternitate de toată familia mare, și soțul cu părinții, și surorile cu părinții Irinei, și prietena Anna, aproape o persoană de familie. Acum toți erau ocupați cu grijile legate de bebeluș, dar înțeleapta Irina i-a trimis pe toți la treburile lor, iar ea și soțul s-au bucurat de primele ore și zile cu fetița lor. Iar după un an s-a născut Andrei.